Și iată-ne în ultima zi, pregătiți de plecare și facem un room tour regulamentar chiar acum. Asta e cămăruța noastră. Hotelul se cheamă Stockholm Classic Hotel, e undeva la 15 minute de centru vechi, de orașul vechi, Gamla Stan se numește orașul lor vechi, deci din Stockholm. Hotelul l-am găsit pe Booking, la o căutare rapidă, ne-am uitat după un preț bun și am găsit undeva la 735 de lei. Ne-a costat cu Genius Level, cred că 1 sau 2 prin Booking, 3 nopți, 735 de lei, rezonabil, 2 persoane. După cum puteți vedea, camera e destul de mică, dar are cam tot ce-i trebuie. Are un televizor, jos acolo un birou și cu un safe și cu un frigideraș, căldură, ai și un senzor de fum, cu penalizare de 1000 de lei în cazul în care te prind că fumezi. Astea sunt regulile casei. Aici un mic ventilator. Acolo este și un luminator. După cum puteți vedea, paturile sunt suprapuse. Noi am dormit amândoi jos aici, că a fost suficient de încăpător. Acolo e un luminator pentru că nu există o fereastră. Asta e o mică kitchenetă care are și un luminator cu un microunde, cuptor cu microunde. Cam tot ce trebuie în cămăruța asta, căldură, apă caldă. Asta e baia cu un WC mic, frumos și elegant, hârtie, dușul aici, dușulescu, o mică chiuvetă. De precizat că apa lor potabilă este senzațională. Apa potabilă din Stockholm, din Suedia, este una dintre cele mai bune ape din lume. Și acum hai să mergem spre ieșire. Opa, să luăm cartela. Stins lumina. Hai, gata? Da, așa. Am luat cartelele, da, poftim. Și acum ne îndreptăm pe coridorul labirintic spre ieșire. Chiar acum plecăm, mergem spre terminal, spre gară, de unde vom lua autobuzul spre aeroport. Asta e recepția, de fapt e o altă zonă de recepție și aici. Și aici cred că trebuie să intrăm să predăm cartelele, dar nu e nimeni deocamdată. O să vedem. Și uite ce s-a depus zăpada, și uite ce viscolește, și uite ce o să înghețăm până ajungem. Avem de mers cam vreo 15 minute până în centru și de acolo încă vreo 20 de minute, cred, până la gară. O să facem o plimbare scurtă. Da, și după cum spuneam, cam asta a fost costul cazării, deci 3 nopți, 735 de lei, cu un mic discount de la Booking. Ne-a mai costat zborul cu avionul, biletele, dus întors pentru amândoi. La fel am prins un preț foarte bun, un preț cu discount, 300 de lei, dus întors, 2 persoane. Deci în total să spunem că excursia asta ne-a ajuns la 200 de euro. Deci undeva la 200 de euro, 2 persoane. Și eu zic că a fost un deal bun, a fost un preț foarte bun, chiar chilipir, aș zice. Și pentru Stockholm, unde de obicei Stockholm are prețurile de bilete de avion sunt destul de, comparativ cu alte destinații, de la Wizz sau companiile low cost, de obicei sunt prețuri destul de ridicate. Acolo trebuie să pui check-out-ul, da. Aici trebuie să lăsăm cartelele. Gata, lasă-le și hai să plecăm. Let's go! Aici trebuie să apeși pe un buton și se deschide poarta automat. Wow, superb! Și afară este ger și noi am plecat la drum pe o zăpadă frumoasă. Câte ceasul? 10. Este 10 aici în Stockholm.
Am prins și schimbarea orei de iarnă cu ora de vară, dar... De foarte vară. Dar încă nu, vara încă n-a venit, ora s-a schimbat, dar vara, nici măcar primăvara n-a sosit. Asta e acum, deci de la câte grade sunt minus? Minus 3 și mi-a arătat că Real Feel sunt minus 9. Deci, nu știu că minus 9 sunt. ori Real Feel de minus 9 și ne întoarcem în București unde sunt 9 la ora asta. O să avem un șoc nu doar cultural, și un șoc termic. Dar ne obișnuim. E mai cald la noi, dar e mai frumos la ei. Da. Și acum am plecat. Vedem pe unde o luăm și mai povestim pe drum. Și că tot vorbeam de prețuri și de cât ne-a costat excursia asta, un cost pe care nu l-am luat în calcul, că nu ne gândeam că să fie atât de mare, a fost transportul de la aeroport în centru, în Stockholm. Aeroportul, din ce am înțeles, de fapt sunt două aeroporturi. E unul mai apropiat și bineînțeles că noi n-am aterizat pe ăla. Wizz Air aterizează pe cel mai îndepărtat, care e cam la o oră 20, o oră 30 distanță. Se poate merge cu autobuzul sau se poate merge cu un autobuz și apoi cu un tren. Autobuzul e o companie privată. Noi am ales să mergem cu compania asta privată, că era direct, nu trebuia să mai schimbăm. Iar costul destul de piperat, undeva la 20 de euro de persoană biletul. 20 de euro, corect? Zic bine, nu? Că, da, 2 milioane, deci la dus ne-a costat 2 milioane și la întors acum încă 2 milioane. Am cumpărat deja biletele online. Deci undeva la 4 milioane dus întors pentru două persoane. De la și dinspre, sau dinspre aeroport și înspre aeroport. Deci costul, cam asta ar fi un cost destul de piperat pentru translatarea din aeroport în gara centrală din Stockholm. 1 milion de persoane, 20 de euro. Da, în rest rezonabil. Prețurile cu mâncarea ne-am descurcat destul de bine. Apropo de mâncare, n-am mai filmat ieri mâncarea, ce am mâncat. A fost și... Ieri a fost o zi a recordurilor, de fapt. Cât am mers noi ieri? 32 de kilometri 03. Ne-am depășit practic recordul de mers pe jos într-o singură zi. Inițial recordul era de 31, parcă? Da. 31 stabilit în Praga, unde am avut foarte multe de văzut și de vizitat. Iar acum am ajuns la 32 și ceva. A fost o zi a recordurilor și pe de altă parte și din punct de vedere al cu cât ne-am îmbuibat. La Mac cred că am avut cea mai copioasă masă pe care am avut-o vreodată. Eu am mâncat un triplu cheeseburger, un dublu cheeseburger, un cheeseburger simplu și 2 hamburgeri și o porție de cartofi prăjiți. Iar Oana a mâncat 2 triplu cheeseburger, nu? doar 2 Da, dar oricum e foarte mult pentru mine. Și o porție de cartofi. Asta am avut la Mac. Mâncasem pe primul și simțeam că m-am săturat. Deci nu se întâmplă. Dar acum mi-era foame de... Eram leșinați, am mâncat pe la 8, cred, era 8 sau 9. 8 seara. Da, 8 și un pic, cred. După ce erau vreo 28 de kilometri la momentul ăla de mers, eram terminați, leșinați. N-am mai pornit nicio cameră, n-am mai pornit nimic. Pur și simplu ne-am pornit să mâncăm. Și am comandat de 2 ori, că nu ne-am săturat din prima. Bă, cred că în față trebuie să mergem, nu? Da. Bă, stai, că mă împinge vântul și mă duc într-o parte. Ok. Și asta am avut la Mac. Masa n-a fost scumpă, cred că 100 și ceva de lei. Am mâncat la Mac.
Și la prânz am mâncat-o la Ikea, că ne-au plăcut foarte mult chifteluțele alea, chiar ne-au plăcut foarte mult și am zis să repetăm chifteluțele și am zis să repetăm și cinnamon bun-urile acelea, care și ele au fost delicioase. Și cam asta au fost mesele noastre de ieri. La fel, la Ikea cred că ne-a costat undeva la 100 de lei în total. Și asta a fost cu mesele. Asta a fost cu mesele de ieri. Iar astăzi mergem ușor spre terminal. Nu știu dacă mai apucăm să mâncăm ceva, că e deja târziu. Da, vedem. Vedem ce se întâmplă. Da, și pe sistemul au furat, dar au și făcut. Și noi am mâncat, dar am și mers. Am și consumat. Și dacă tot facem paralelă cu politica sau cu vorbele din politică, Oana, ce părere ai despre suedezi, despre oameni, despre cum sunt oamenii de aici? Știi că se spune, sau noi spunem despre nordici, că sunt oameni mai reci, oameni mai duri, oameni mai rigizi. Ei par rigizi așa când te uiți un pic la ei, dar pe de altă parte, totodată dacă le ceri ajutorul, sunt foarte amabili și da, nu știu, așa, da, așa de la distanță când te uiți la ei, par reci. Dar nu cred că e chiar așa. E preconcepția aia cum că n-ar fi prietenoși sau noi latinii suntem mai prietenoși sau ce chestii de genul ăsta. Suntem mai gălăgioși, poate. Ei pare că nu sunt atât de extroverți. Da, și tocmai ce vreau să spun că ne-am luat prilejul să mai vorbim un pic, că e liniște, dar am trecut pe lângă cred că era un generator de ceva. Ideea e că, da, din punctul meu de vedere, pe preconcepția asta că noi latinii suntem mai prietenoși, eu uneori simt în zonele astea latine, simt că o ușoară violare a intimității, nu știu, e mult spus violarea intimității, dar simt că parcă sunt niște oameni așa băgăcioși sau... Hello! Hello! Da. Da, cred că e mult spus o violare, dar simt că suntem, parcă intrăm așa în sufletul omului, ceva de genul ăsta. Pe când nordicii nu sunt așa, ei sunt mai reținuți, dar sunt prietenoși, sunt foarte prietenoși. Foarte prietenoși, civilizați, respectoși, în primul rând. Și da, e un nivel de civilizație. Eu, știi ce, făceam o comparație, făceam o analogie. Când te muți dintr-o clasă în alta, la școală să zicem, și vii într-o clasă unde copiii, colectivul e unul mai, să spunem, mai de joasă, nu știu, mai puțin educați, mai și te muți apoi într-o clasă unde sunt elevii, hai să zicem, care copii ai elitelor, dar nu elitele alea, pseudo-elitele sau așa zisele elite cum sunt la noi, politicieni sau diversi oameni cu facultăți pe la universități dubioase. Nu genul ăla de oameni școliți într-adevăr și educați și civilizați, ale căror odrasle sunt în clasa aia de elită, și tu ajungi acolo dintr-o clasă unde se pune prețul pe artificial, pe superficial, și ajungi într-o clasă unde se pune accentul pe profunzime, pe autenticitate, pe respect, pe valori și pe principii solide. Exact așa ne-am simțit noi. Un fel de șoc cultural, aș spune. Un fel de șoc cultural. Și a trebuit să te aliniezi. Și te aliniezi automat. Simți nevoia să te aliniezi cu ei. Ba da, e bine. Ne descurcăm. Mergem ușor. Cam asta e sentimentul. Ei sunt foarte civilizați și
te uiți la fizionomiile lor, la figuri, la cum sunt îmbrăcați, la cum merg pe stradă. Chiar am observat chestia asta. Merg pe stradă pe sens pe partea dreaptă, ca să evite accidente, și chestia asta nu în țările latine sau în țările balcanice nu e așa. E super random, e super haos. Iar la ei nu, e totul în ordine, totul la locul lor, totul perfect. Hai să vedem pe unde o luăm acum. Yay! Da. Și ieri ne miram, mă rog, nu ne miram, dar ne-a displăcut grozav de mult că mergeam pe străzile astea pavate, frumos, elegant, doar că erau o multitudine de pietricele. Și acum am înțeles de ce erau pietricelele astea. Pentru că în momentul în care ninge, să nu aluneci. Și într-adevăr își fac treaba pietricelele astea. Bine, acum o să coborâm niște scări care nu arată prea ok. Dar hai că am reușit. Da, pietricelele nu sunt plăcute când la mers, la călcătură, când nu e zăpadă, dar sunt foarte de ajutor când e zăpadă pe jos. Și ceva foarte interesant, că chiar dacă temperaturile au fost scăzute, n-au fost foarte scăzute, astfel încât zăpada are timp să se topească. Chestia e că, spre deosebire de cum se întâmplă la noi cu zloata, se formează zloata aceea, la ei se formează, dar nu are timp să stea foarte mult, pentru că vântul zvântă repede trotuarul, șoseaua, și zloata aia nu mai are impactul psihologic asupra noastră de silă, așa, de scârbă, să ieși, să mergi, să te plimbi. Și asta e chiar un lucru foarte tare. Un lucru foarte tare. Acum ne îndreptăm spre podul care ne traversează către Gamla Stan. Iar aici e un șantier, nu știu exact ce se execută, dar macarele astea aparțin Skanska. Hai mă, să trecem și noi. Skanska fiind una dintre cele mai mari companii constructoare din Suedia, din Europa, chiar din lume. Skanska. Este destul de mare aici. Prin păduri și prin zăpadă merge la bunica să ne vadă. Cum e mai departe? S-a și drumul și nu mai știu mai departe, tot mergând prin zăpadă. Ești plină de entuziasm? Ești plină de zăpadă și plină de entuziasm? Nu prea sunt plină de entuziasm pentru că alunec. Hai că te plângi degeaba, că uite, piatra asta cubică e pusă conform standardului. E chiar un pic mai bine decât standardul. Hai, gata. În față? Da. Față.